Hai, salut! Eu sunt Octavian, fotografiez balerine și balerini de 3 ani deja și m-am gândit să vă arăt cum se derulează o ședință foto în Palatul Culturii din Iași, chiar aici în spatele meu. Dacă vă place canalul meu, nu ezitați să dați un like, un comment, un subscribe și vă invit să vedeți video. Hai să-i dăm drumul la treabă! Câteva precizări înainte de a ne întoarce la următoarea secvență video. Am avut doar o oră la dispoziție pentru a fotografia în Palatul Culturii. Din păcate, timpul a fost destul de restrâns și limitat. Pe ansamblu, eu sunt mulțumit de imaginile obținute, 7-8 imagini pe care le consider ok. Mi-ar plăcea să aud și părerea voastră, așa că nu ezitați să-mi scrieți în secțiunea comments ce părere aveți despre imaginile realizate. Am să las și două linkuri, unul pe Instagram și celălalt pe Facebook, cu imagini la o dimensiune mai mare. Iar ca la orice ședință foto apar tot felul de evenimente și elemente neprevăzute, dar hai să ne întoarcem la video. Hai să-i dăm drumul la treabă! Auzi, și era ăla, Gigel Frone, să trece la treabă! Cum merge, am spus asta încă o dată. Elemente și evenimente... Da, hai să vă invit să vedeți video. Ce am... Cel puțin am, cred că am secțiune la fotografia în Parlamentul